Casa mea era complet înconjurată de apele inundației. Apa creștea încet, dar constant, iar casa era pe punctul de a fi complet inundată. Dar eu nu am fugit. Am rămas pur și simplu la fereastră și am privit afară. Afară, apa ajunsese deja la mai mult de 1 metru înălțime. Dar, în mod ciudat, nici măcar o picătură nu pătrunsese în casă. Nu pentru că locuința era deosebit de rezistentă, ci pentru că înainte sigilasem toate crăpăturile din pereți și spațiile de la uși cu o bandă adezivă foarte puternică. Atâta timp cât nivelul apei nu depășea limita, aceasta nu putea intra. Dar făcusem o greșeală. Uitasem să închid conducta de ventilație, iar exact pe acolo a început să pătrundă apa. La început am crezut că puțină apă nu reprezintă o problemă, dar apa continua să crească. În scurt timp, îmi ajunsese până la genunchi. Parterul începea să fie înghițit de apă. Am fugit repede la etaj, dar câinii mei rămăseseră blocați jos. Apa continua să urce. Ei s-au urcat pe mese și pe canapele, însă nivelul apei creștea tot mai mult. Au intrat în panică și au sărit în apă. Unul dintre ei nu știa deloc să înoate și se zbătea disperat să supraviețuiască. Între timp, eu stăteam în cada de la etaj și credeam că sunt în siguranță. Dar curând, apa a ajuns și la al 2-lea etaj, iar eu eram din nou pe punctul de a mă îneca. Am continuat să urc. De data aceasta am ajuns în pod. Credeam că apa nu va ajunge până acolo, dar inundația creștea mult prea repede. În doar jumătate de oră, apa ajunsese deja la tavanul celui de-al 2-lea etaj. Nu mai exista nicio cale de scăpare. În cele din urmă, am urcat pe acoperișul casei. M-am uitat în jur și am văzut că întreaga zonă era acoperită de apă. Oriunde priveam, vedeam doar apă fără sfârșit. Casa mea arăta acum ca o barcă mică, plutind în mijlocul unui ocean. Nu mai puteam face nimic decât să stau pe acoperiș și să aștept salvarea.